pe apă și avem facem 5,2 noduri, 5 noduri. Și am ajuns în Santa Maria de Leuca. vântul bate peste 20-25 de noduri. Valurile sunt mărișoare, multe creste, bai 24, 26, rafale sunt puternice. A venit momentul să ne luăm la revedere de la Grecia și să pornim spre Italia. Am plecat din Ericusa dis de dimineață cu un vânt ușor de 10 noduri din sud-est. Good morning! Ești la ora de cafea? La ora de 6:32 bem cafeaua. Suntem deja pe apă și Avem facem și 5,2 noduri, 5 noduri. În 9 noduri aparent, 14 noduri pe wing, să-l avem din spate. Curând o să setăm pe wing on wing, cred că. Sta pe aproape, dar cu siguranță ridicăm GNT. Ca să facem un pic mai mult de viteză. avem și răsăritul superb. Da, am dat drumul la Starlink, îi activez opțiunea pentru offshore. Good. Toate bune. Toate bune momentan. Vreme bună, valuri, Avem 15 mai noduri. frânează valurile astea, dar nu se așa din nasoale. Vedem mai încolo totul. Acum e în regulă. Valurile sunt micuțe, dar... Primele mile au fost liniștite, dar apoi vântul a prins putere și a urcat la 18-20 de noduri. Valurile veneau din lateral și au făcut călătoria, hai să spunem, mai interesantă. Petrică a aruncat momeala în apă, dar peștii italieni nu erau pregătiți încă să ne întâlnească. Barca noastră bura cu peste 7 noduri. Se simte clar că investiția în propela nouă și revopsirea băcii nu a fost degeaba. Și am ajuns în Leuca. Santa Maria de Leuca. După o navigare de 60 de mile și 9 ore, am ajuns în Santa Maria de Leuca, unde vântul nu s-a potolit deloc, ba chiar venea cu rafale de 15-20 de noduri. Noroc cu ancora noastră, că este de încredere, chiar și-a făcut treaba ca un adevărat erou. Mai sunt două bărci ancorate lângă noi. Vântul bate peste 20-25 de noduri la rafală. Ca suntem ok. Am dat 20 de metri de lanț în 5 metri de apă. Și am călcat în sfârșit pe Pământ italian. pământ italian. În sfârșit, după aproape 24 de ore de când am pășit, am intrat în port, am reușit să ajungem și noi la mal. În partea asta am ancorat. Uite ce frumoasă e barca aia. Prima barcă în stânga este a noastră. Acest ancoraj mititel, dar bine protejat de vânturile care vin dinspre nord. O mini plajă. Vezi că au adus nisipul aici. Au adus nisipul pe plajă. Nu mai sunt pietrele. Vrei să intri în apă, salgi și nu-i prea plăcut.
fost o adevărată plăcere să ne oprim la barul Mazu pentru o cafea. Priveliștea de aici, peste marină și mare, e absolut încântătoare. Un loc perfect să te liniștești și să te bucuri de moment. La baza cascadei monumentale se află coloana romană, o coloană adusă din Roma în 1939 la ordinul lui Mussolini. A fost ridicată aici pentru a marca finalizarea Marelui Acveducto Pugliese. Cu aproape 10 metri înălțime, coloana simbolizează puterea și monumentalitatea acelei epoci. Sunt 284 de trepte și fac legătura între port și esplanada cu Basilica Santa Maria de Finibus Terre și Faro di Capo. Romanii transportau de la munte la mare, transportau apa în acveducturi. Le-au ridicat la înălțime și plecau de la munte până la mare, având o pantă mică și erau atât de bine calculate, încât ajungeau de la, știu eu, unde erau izvorul, o fântână, până la orașul următor. Și în felul ăsta aveau apă peste tot. Și irigații făceau și toate astea, pentru că aveau apă suficientă din acveducturile astea. Și după aia orașele erau la fel. Farul di Capo a fost construit în 1866, are o înălțime de 47 de metri și este amplasat pe un promontoriu stâncos la 102 metri deasupra nivelului mării. Lumina lui poate fi văzută de la peste 40 de kilometri distanță de mare. Este unul dintre cele mai puternice faruri din Italia. Suntem la punctul 0 din Santa Maria di Leuca, capătul Italiei. Aici se întâlnesc Marea Adriatică și Ionică, iar locul ăsta a fost considerat de romani capătul pământului. Practic, aici se termină uscatul și începe aventura pe mare. Am descoperit un sanctuar mic și intim, un loc frumos unde te poți aduna în liniște și contemplare. În interior se află o capelă cu hramul Sfântului Sacrament. Din sanctuar se deschide o piață mare, înconjurată de arcade elegante, iar în centru se ridică statuia Sfintei Fecioare Maria, dominând cu grație întregul complex. Ea veghează asupra portului, asupra bazilicii și, simbolic, asupra mării care se deschide în fața noastră. Lângă bazilică am găsit un monument cu un porumbel sculptat pe ea. Nu e întâmplător. Porumbelul simbolizează pacea și credință. Poezia de pe această piatră descrie senzația că atunci când respiri, simți cum îți pulsează viața în sânge. Încerci să pui în cuvinte ce simți, dar farmecul rămâne de nedescris. Este locul unde călătoria se termină, dar în același timp unde pentru o clipă te simți ca acasă, iar acea clipă devine eternitate. E ca un mesaj că Leuca nu e doar capătul Italiei, ci și un loc al speranței. Două de cartofi și una de bere. Looks nice. Spaghetti cu seafood. Arată bine? Arată bine. Ne plimbăm cu bună seara, dinghiul. ne dăm cu dinghiul pe o mare liniștită, în sfârșit, după 3 zile în care ne-a suflat în cap vântul dintr-o direcție sau în alta, în care barca a făcut sailing ba pe stânga, ba pe dreapta. Dar astăzi a fost frumos. Azi a fost prima zi frumoasă și
chiar nu e aproape deloc vânt. Am ieșit la plimbare în seara asta. E o seară frumoasă, liniștită, în care o să dormim bine. Da. Despre două rânduri aliniate băcile, vezi? Da. Rândul din față, rândul din spate. Discovery e tot aici. Bă, mai încet, Este 7 dimineața, am plecat din Leuca la ora 6 și mai avem 64 de minute. Cu valuri mărișoare. După o navigație de 75 de mile, am oprit o noapte în Crotone. Nu am putut rămâne mai mult, pentru că se anunța vânt puternic din nord-est și aici eram prea expuși, așa că a doua zi dimineață am plecat spre o nouă destinație. Nu prinde. Sus. Aici ai regnat? Câți metri ai? Ai 4 metri. Ok, hai lăsăm aici. Și ai și loc. Și lăsăm 30. Opresc aici. Drop? Drop. Colibărcuța noastră vine Tudor după noi. Și aici e plajă. Nu prea avem unde să tragem în port. E cam departe. Și vine aici să ne ia. Ce faci, mister? Te plouă? Nu, mă, am umbrelă. Ai umbrelă, dar n-ai gecuță. E bun. Bine ați venit în Crotone, unde plouă, când ești fericit. Când ești fericit, plouă, nu? Da. E bun. Avem mașina, vine să ne ia taxiul. Da, vine Tudor să ne ia. O ploaie liniștită. A fost o ploaie mărișoară. A fost un scol destul de puternic, care a lăsat doar niște apă în urma lui. Și acum noi fericiți că am scăpat și de geacă înainte că era prea cald. Așa așteptăm să vină taxiul. Bravo! Unde valeu? Uite în spate, dacă uiți în spate, livează. Eu nu mă uit în spate niciodată, doar în față. Aha, ne ia una, mă ia. Unde ai plecat, bă, capitane? Am plecat de la Crotone. Am dormit super bine, deși știind că avem drumul înainte, m-am trezit la 6 ceva. Dar se lumina să tare, parcă era mai lumină acolo decât în restul. Ori eram eu mai cu grijă că plecăm. Cum predicțiile erau bune, conform lui Windy, care ne spunea că o să avem cel mai luxos sailing de 14 noduri cu 16 la rafală. Din păcate, Windy iarăși a dat o bară și am instalat și alt program care pare mai realist. Se pare că surse de genul NEMS sau chiar Icon au nimerit-o mult mai bine pe la asta și cam în general o nimeresc foarte mai bine. Avem
18, 20, 24 aparent. Facem 7 noduri, 7,5. Mai scade un pic și la 6,8. Cam facem bine. Doar cu genul la Rift 2. Ne îndreptăm cât mai spre sud, înspre Sicilia. Încercăm să facem sailing cât de mult ține vântul astăzi. Dacă ajungem în sudul Italiei, pe coasta acolo, e bine. Dacă nu, o să ancorăm undeva când vine seara pe partea asta estică. Sperăm să fie, din cauza vântului care vine nord-nord-vest, să fie liniștit acolo. Din experiența proprie, de obicei pe la 7 se dă stângerea și la vânt, 7-8 seara. Să vedem cum ține. Oricum, teoretic la Siderno ar trebui să fim undeva de undeva pe la ora 2. Ceea ce ne lasă o grămadă de timp să până la 8 seara să mai înaintăm un pic, dacă este vânt, chiar dacă e mai lejer. Vântul e destul de tare, valurile sunt mari. Valurile sunt mărișoare, multe creste. Discovery ține bine. Noi loc de joacă cu Discovery. În protone câte noduri? Erau anunțate 40, eu știu, câte ori fi. Deci noroc că am plecat la timp de acolo. Din protone. Da, cuvântul din 20-30 era expus maxim acolo, da. Asta mi-era mie frică când am venit în zona asta. Că o să ai valuri mai mărișoare, nu? Da, valurile Dar parcă sunt nu mai sunt mari. atât de mari ca anul trecut. Nu, dar și anul trecut ajungea până la dinghe. Da, sunt de 1-2 metri, unele chiar alea care ne-au de răsturnat mai înainte erau mari. 3 metri cred că erau, dar nu sunt așa de... Uite-le, ți-am mă dă pe spate. Da. Totuși la pânzi anul trecut n-am avut vântul ăsta, mergeam Rift 2, Main și Genoa erau wing on wing de multe ori, nu am avut vânt atât de tare. A fost mai soft, acum azi chiar e puternic. Trebuie să ții ritmul la vântul ăsta, că nu Da. mai faci față autopilotul. Face, dar am zis că să-i mai dau o pauză, că cam o ia rar. Din cauza că e vântul, e 18, 19, 20, e 24, 26. Rafale sunt puternice și diferența mare, mergem doar cu Genoa și Noi suntem în colțul Furtunii. Furtunii. Da. Când vin rafalele alea puternice, atunci e jale. Nu cred că rafalele mai sunt acum cât e Sunt valurile. valurile care te dau peste cap. Vin valurile după noi. Vin, lasă vină, nu e problemă. Să vină după noi, nu înaintea noastră, că atunci ar fi mai nasol. După aproape 120 de mile în care am luptat cu vântul și valurile mari, spre seară vântul s-a stins brusc și am fost nevoit să pornim motorul pentru ultimele mile. Am ancorat în Bova Marina, în sudul insulei, unde ne-am odihnit și ne-am încărcat bateriile. A doua zi, cu forță proaspete, am ridicat ancora și am pornit mai departe spre marina di Portobolaro. Hai că treci! Nu, după noi trece. Îl doare mâna. Am făcut alongside. E o marină micuță cu 3-4 bărci. În spate, în clădirea din spate este mall-ul și vrem să-l vizităm, că mâine plecăm de aici. Din zonă vrem să trecem canalul Messina și vrem să facem o plimbare, că merităm această plimbare. E așa, Tudor? Da, sunt
și mă plimb și eu după multe zile. După multe zile ai pus piciorul pe pământ. Da. Super. Să dai și capitanul jos pe barcă, salutați capitanul. Vedem unde ajunge capitanul. Tudor, ia în primire și gunoiul. Să trăiți. Ce superb arată aici. Cele 4 bărcuțe și a noastră e în spate. Mâine dimineața la prima oră trebuie să plecăm, că dacă nu plecăm noi, nu poate să plece nici celelalte bărci. Este o marină mică și cochetă, cu multă verdeață în jur. Aici e zona de stat la soare, băut o cafeluță și în partea asta altă e plaja. Șezlonguri. Very nice place. Partea aia am venit noi. Pe zona aia am venit până aici. Și aici e bărcuța noastră. E blocată linia între două. Era bine activ pingerul. Smoking? Da, nu, nu. Up and Tender is okay? Ating asta de aici? Ha? După o noapte liniștită și odihnitoare, ne pregătim de drum spre următoarea noastră destinație. Care este ea? O veți descoperi în episodul următor.